și acvatic și pe uscat. Mănâncă aproape orice, chiar și caiman, cum o să vedeți caiman. Sunt doi aici. Un fel de crocodil pitic, chiar și aceea îi poate mânca când ajunge adult. Următorul este un gecko, care este o șopuliță foarte simpatică, dotat cu ventuze în loc de gheare, cu care se poate deplasa chiar pe orice suprafață și pe sticlă. Super. Și este foarte binevenit în casa omului, deoarece mănâncă orice insecte care sunt dăunătoare, pot răspândi boli. De la țânțare, orice insecte poate să mănânce. Următorul este vipera de stâncă, care trăiește în Grecia, este foarte asemănătoare cu vipera care trăiește la noi. Este veninos precum toate viperele și are un venin deosebit de puternic în ciuda mărimii. O să vedeți vipera cea mai mică, vipera de Sahara, nu este mai mare de 50 de centimetri și este foarte veninos. Ăsta este puiul de iguană care s-a născut la noi, are 8 luni acum și va ajunge ca iguana cea din spate, destul de mare. Asta se poate ține chiar și acasă, cum am spus, dar chiar se poate și mânca. Iguana? Da. Da. Iguană prăjită. Da. Următoarea este o țistoasă aligator, care trăiește în America. Este o țistoasă care trăiește pe fundul apei. Are o mușcătură foarte puternică. Cu o singură mușcătură poate mușca jos un deget fără niciun fel de probleme și este deosebit de agresivă și poate scoate un gât cam de 30 de centimetri. Dacă o prinzi de carapace, foarte ușor se poate întoarce și te poate mușca. Și trăiește foarte, foarte mult, până la 150 de ani, această specie de broască țestoasă. Următoarea este anaconda verde, care la maturitate poate înghiți chiar oameni, sau întâmplat foarte multe cazuri în care anaconda a mâncat chiar și oameni și animale foarte mari, deoarece ajunge foarte gros, mult mai gros. Capitonul reticulat este cel mai lung șarpe, dar cel mai gros și cel mai greu ajunge anaconda verde. Următorul este un șarpe foarte rar, șarpele gal, care s-a născut cu defect genetic, deoarece lipsește pigmentul negru din piele. Este un șarpe albinos, ceea ce înseamnă că până și ochii are roșii. O să vedeți un șarpe care vedeți că are un pic de pete galbene, care o să vedeți că trebuia să fie el negru și alea petele albe. Care el a ieșit așa. Și ce trebuie știut despre șerpii albi, că nu supraviețuiesc în natură, deoarece cu culoarea asta nu se pot ascunde și de mici sunt vânați de prădătorii care mănâncă de mici și nu ajung la maturitate. Ăsta are noroc că s-a născut în captivitate. O să vedeți și alte specii care sunt albinoase. Astea se întâmplă destul de rar, dar care se nasc în natură nu supraviețuiesc. Următorii sunt schinci. Sunt niște șopulițe foarte simpatice care au tot timpul tendința să se ascundă în nisip. Sunt chiar 3 acolo. Următorul este șarpele dungat, care este neveninos, trăiește chiar și în România, poate fi întâlnit. Este un șarpe care, pe lângă casa omului, e foarte binevenit, deoarece stârpește rozătoarele. Și este un șarpe care este și des reprodus în captivitate. Yes! Încă un șarpe, ceva. Șarpele acum îl punem. Cine are chef să mângâie un șarpe? Deci un curajos? Nu. Da. Nu. Ba da. Asta e un șarpe care se poate, aveți grijă la sticle. De ce piele e așa? Ei, zici că e o pernă. Ei, zici că e o pernă. Nu, domn diriginte, mă opriți așa de mână. Mai, dar cum îi simți oasele? Asta e coloana vertebrală și
și restul e cam mare parte Și nu mușcă. te mușcă. Ăsta nu mușcă, alții cam mușcă. Stai calm, e ca o pernă. Nu scos limba! E foame. Uai, ce tare! Uai! Uite, ce fotogenic. Așa, acum mai pregătim locuința Cuința! și băgăm la loc. Place, nu? Cine vrea să-l țină?